faceți tic-tac la guvernanți. Exact. Că le vine ceasul. Da. Pleacă un gol de acolo și vin 3 în loc. Da. Tic-tac. Trădătorilor. Sau TikTok. Mergem și la Vigo. Deci dirigează spre Vigo de unde? Din Ucraina? Sau? Dați așa, ce se circulă pe aici? Mai mult un pic. Adunarea! Adunarea nu mai circulă niciunul. Urții blochează, unii urții. Ce fac ăștia? Hai să Ăsta e jucat, bicicleta e gravă. O mașină muncesc și mai... Da, muncesc, da. Ăla cred că era Neion Jucan. El are pe Cernăuț înscris. Dar cum? Ce? Sunt român. Da, să nu stau acolo la dâș, eu și baze la din țară. Că mai vine tot turul de mașini la mama. Unde suntem adunați? Așa. Că mă uitam frate pe ori. Nu se mai poate așa. Nu se mai poate. Așa se enervează. Dus live mai departe. Mama seret e blocat. Ei, ți-au pus unii de drum, am văzut că ai dat 30. Ah, cum ai o vipiescă, n-ai văzut, ai venit să vedea aici. Aici, da. Ai dat? Ei, pula. Ei, dat, ai dat. Drag, ce ne tu poate am văzut. La ceva nu se face. Da, e ceva mai merge mai departe. Ah, am dat interviu mai lipidia. Ne oameni buni. Marius. Da, dacă nu duci la cine, care are, uite omul ăsta, n-are fost. Sau baterie externă. Uite că la Constanța au scos arma.
Vom promis da. mingea jandarmi, A scos arma la niște persoane care nici măcar nu erau la protest, vreau să meargă acasă, îți dai seama? Dar nu există mai într-un stat democratic. În Germania, poliția escorta fermierii în fața Parlamentului să protesteze. Da. La noi îți fac blocaje, îți pun bariere și nu poți intra nici măcar în oraș. Și calcă drept. Uite, noi suntem tineri. Cât n-ai mai lăsat? Nu? Dacă nu și tu și eu trebuie să plecăm din țară. Noi suntem viitor. Și nu știu dacă vreți să creșteți o familie cu copii în țară. Fel cu fel legea e dată pe mâna, înțelegi? O luăm în mâna noastră. O luăm în mâna noastră. Filmează mai dă-mi la cameră. Da, normal. Da, și noi trebuia să plătim toturile astea care sunt tot natural. Clar, nu mai e de ales. Vrem, trebuie să ne plătim toate prostiile și toate drăcii care le-au făcut ei. Ei sunt în război acum. Noi dacă eram în război, că și o bătaie ucraineni. Și fii atent, deci ei sunt în război, da? Și Aurora, supermarketul lor, deschide 70 de magazine la noi în țara anul ăsta. Da? Și noi n-am avut un lanț autentic românesc unde să vândă producătorii. Trântesc ăștia. A ajutat unități, distribuiri maxim. Avem deja mașini care au trecut acum o oră și s-au întors deja înapoi. Și cu persoane și cu cumpărături. Ei își fac treaba, băi. Nu mai treacă ucrainenii asta aici. Nu mai treacă. Care vor? Românii dacă vor să treacă. Așa fac și ei. Așa fac și ei. Eu când am fost în Ucraina și am vrut să vin încoace, 3 mașini de români stăteam ca proștii și ucrainenii prin dreapta. Trebuie să ne dai bani, omule! De ce ne-ai dat bani? Cine a dat grivini? Dacă dai bani, treci, ai prioritate. Ca să trec din Ucraina înapoi până nu i-am dat 1 milion, nu m-a lăsat. Ai văzut ce ne-ați la bani? Că am adus mâncare. să treci. Treci și mâncare. Tradiția. Pe bune nu mi-a Tradiție, așa e, tradiție. Le facem și noi tradiție acum. Și eu am mers cu mâncare încolo să le duc aia care stau la rând. Oameni buni, nu mă duc cu oamenii. Vrem respect. Ei când vin în țara lor sunt un tax. Păi da. 100 grivini, 200 cafeluțe. Ai mai băgați mici. Vorbim, nu trebuie să mi... Dar nu mă certelează. Dar ne doare, ne deranjează lucrul ăsta. Eu stau 2 ore jumătate în vamă la ei, intru în țară și mașinile lor le bagă prin dreapta mea. Eu fără mare... Ce vorbim de altă situație, nu vorbim ce a fost acum respectiv. Acum săptămână a fost. Acum săptămână. Îi facem loc acum. Natalie promisa înainte că mă las 5 mașini. Vom plecat alea 5 așa de unde? Așa. Mergem și dăm astea de Ucraina în spate și vine capul tractor românesc. Cum bagă persoane sartele? Nu știu dacă sunt sartele. Marfă, domnule! Salut, Luci! Tu erai cu așa, ești tribașul, nu te cunoșteam? Am mă dat de 5 săptămână cu mine, nu? Orice, dar uite. Ia auziți, 7 mașini jandarmi la Suceava pe drum. Naiba, suntem oameni, nu înțelegi. Înțelegi că dacă noi nu ținem o bancă, este infracțiune, trebuie să facem. Hai să dăm drum, dar nu dați mă. Da. Nu să mai treci așa ușor. Ce vă zice noi bărbați dacă sunt jandarmi politici? Vine înapoi! Bă, dar frumoasă blonda, măi! Blonda vere la bărbat acum, măi! Ha, de unde și fac politici? Mâine când vine de aici, nu dă cafeaua și lor!
Și mașină rău, Doamne! Care valijoara construită? Camionul nostru, camionul nostru. Treacă sau... Da, da, vreau să mă rog. Bă, aici are 4 bani! Arat, băi, am făcut din intrați aici? Adevărat. Ăștia ne-au dus la sac pe dilemă. Ăștia ne-au dus la sac. Stați-mi fric! Oameni buni! Unde-s mașinile? Trage aici. Ce mașină? De tot rumăiură. Trage tirul leacă, dă-i să? Trage tirul leacă, dă-i să și mai. Trage mare, dă-i. Mama Seret e blocată în momentul de față. Numai mașinile mici pot să mai treacă. Momentan. Au avut prioritate, tot timpul au ei prioritate. Da, 1000 poate. Sunt 1000. De camioane. Nu trece niciun camion. O trecut un camion? O trecut numai, o trecut de 5 Care? Care e ăla? Cum, dar vrei să arăt? M-am făcut la mașină acum. O trecut un camion, vă mai întreb o dată. Dar nu numai camioane. V-am spus că e doar trafic ușor, da? Trafic ușor de persoane. Pentru ce mai stau aici atunci? Pentru ce mai stau? Pentru ce stați? Vreți să blocați? Hai, ești în live? Dacă spuneți că blocăm, blocăm atunci. Stați un pic, adică eu ca cetățean român. Domnul meu, v-am spus nu trec auto de marfă, camioane. Sunt doar cele de transport. Știu că dumneavoastră aveți tot, cum să vă spun, treburi din astea. Dacă eu vă spun, ca să fie o cale de mijloc, Lăsăm banda pentru poliție, salvare și pompieri. îi lăsăm alternativ. Transportul persoane se circulă. Da, ați înțeles? Nu circulă de marfă. Cum am stabilit, da? Haideți, vă rog, da? Nu mai frumos. Haideți că ăștia mici. Mai ținem 10-15 minute. Vă rog frumos. Nu aveți voi să puneți la tine, cum punem la tine. Nu aveți voi să puneți la tine. Dacă așa am stabilit toți acolo, că nu Da, dați voie să treacă pentru ce s-a să aici. Unde voi? Mergem la casă. Mergem la casă, ce să mergi? Auzi? Da, foc dacă nu vezi. Chiar rămâne oricum, băi! Dar degeaba așa mă duc acasă. Treacă fiecare pe treaba lui. Lumea tot trebuie bani să vină aici. Scuzați-mă. Am o casă, leacă mașină. Degeaba n-am. Sunt mașini mici să treacă, Asta vreți dumneavoastră, mai amic. Scop aici dumneavoastră trebuie să vă faceți. Dar am vorbit cu dumneavoastră, cine era aici? Eu am înțeles. Cine era aici? Cu voi am vorbit, nu?
Da, vorbim domnul, e acolo, uite. O, spus că 4 și mașini mai Ucraina la Ucraina. Eu nu înțeleg. Iară mai oprit. Să pentru noi și mai stăm, mai și merg acasă. Noi avem probleme foarte mari. Oamenii de mașină de asta cum se cheamă? Colateral. Colateral. Noi avem probleme cu asta. Probleme cu Ucraina. V-am înțeles, ceva. Ce are doamna? Ce are doamna? N-am înțeles. Hai dacă lăsăm pe ăsta, mai lăsăm și așa și trec tăți și stăm degeaba și înghețăm de frig. Eu sunt român, dar umblu cu mașini din Ucraina. Asta e doamna cu copilașul? Ia dură, dur. Salam aleikum! Hai! La turist ați picat. Carul nu mai trece. Gata. Asta e cu. Merg în vacanții. La turistă spus. Vezi copiul. Vezi copiii în mașină, dar nu dă bani. De acolo copiii în mașină. Aici am pus copiii. Autocar a făcut cu mașină mare. Astăzi la ora 1. Și un camion, știi? Nu era aici. Hai. Eu, doamnă, măi. Parlamentar are milioane de euro. Eu am spus că mă răzare. Eu, doamnă. Era zis șeful scârboi. Cu scop la volan, nu știu mare. Taxă 50 de euro, cine vrea să treacă. De ce? La doamna și doamna are. Ai dat 100, am zis că dăm o leacă 3 ori pe iarmă. Lăsați în pace, știi aici. Și vă citați, băgați fișa voștri. Lasă, domnul, ce te deranjează? Dacă erau rău. Nu mă deranjează, măi, oameni buni. Dar ura asta împotriva lor nu este bună. Domnule, Ei n-au ce vină. Ce treabă aveți cu ei, ca popor? noi avem vină că noi muncim degeaba și ei ne trebuie să cam cu toate. Dată ura asta și ce vrei. Nu, și lăsăm și mergem acasă, dumneata e 80 de ani salar și faci treaba, eu mor de foame. Nu este problema lor. Tu și treci la dânsul, vezi că cum ești... Hai, dar dă-mi uniforma asta, Auzi prin protestul dă-mi ăsta, uniforma asta, se face acum, dă-mi uniforma asta și eu transmite bani acolo. acolo. Matale te vine Eu acolo și am transmite. eu am copii și cu ce trăiesc. Eu iar răspund. Dar lasă-l în pace, domnule, dacă n-ai nimic. Dă banii, te străiești și eu nu mi-am dătui bani. Nu faci papa. Eu cum să vă dau banii mei? Eu am muncit pentru banii mei, eu merg la serviciu. Acolo voi ați mers din tată în fiu, din tată în fiu, din tată în fiu. Deci primul polițist de familie, ca să știți. Auziți care treaba? Voi știi cum vă trăgeți să tăgâieri în facă. Nu vorbi prostii. Eu am dat un examen. Doamne, el e examen, vrei să-l dau eu. Nu de acolo. Dumneavoastră puteți crede orice. Eu vă spun adevărul, nu dacă vreți. Nu mă interesează. Lăsați, da. Îți convine situația? Nu-i convine că erau Băi, nu-mi convine situația, dar nu aș vrea să fiu nici eu în locul lor. A, tu în locul lor, dar în locul nostru te doare aici, nu? De locul nostru, lasă să stai prostul. Mai este altceva, dacă noi am merge la ei să facem ce fac ei la noi în țară, nu cred că scăpăm cu picioarele. Băi, dar voi sunteți, probabil voi sunteți de Ucraina. Sunteți de Ucraina, dați-ne drumul. Așa este. Eu zic că oamenii ăștia n-au nicio vină. Au vină toți să blocăm
ca să vină guvernul aici să facem treaba. Atât. Dacă vin mașini cu moșnești, copii, cu pensionari, lasă din lume. Nu a spus nimic. Dar ei vin cu valiză de bani, are valiză de bani în mașină. Nu, că du-te și eu. Nu știu de unde să știu care alți orari. Ori dai la tăți orari niciunul. Dar nu te trebuie la tăți, nu. De ce oprești? Ei nu mai pot iubi. Da, la ei. Să drumul la tăți, gata. Câte 50 euro fiecare. Nu bate mașină. Să dau atunci treci, nu de accelerat. Să calci pe cineva când spargi geamurile. Calm! Dacă băieții vor să se dea, o să se dea. Dacă nu, stai calmă, da? Nu accelera, da? Ce forțezi? Nu accelera! Așa. Să stea! Dacă băieții se dea, o să se dea. Dacă nu știi, o să se dea. Nu accelerează, accelerează! Că avem și noi metode. Nu te briși și gata, spart foc. Nu trebuie tot pe august ăsta, stai aici. Dacă nu vrea să dea, toți am venit pentru protest. Dar trebuie să fii calm. Dacă vrea să dea, vine. Dar să aștept, coleacă. Să aștept, coleacă. O să se calmezi și o să dea. Dar nu călca, domne. Voi a spus să se ia benza, totul călca. Dar nu e degeaba aici. Nu e degeaba aici. Dar nu mă dau. Pentru ce am venit aici? Ca să treacă așa, mai decât... Rămân șanți, de asta. Da? De asta? Hai să nu filmăm de șanți. Distribuiți live-ul. Ai flip. Hai să lăsăm să treacă ăștia care sunt 3-4. Nu? Sunt 3 mașini. Hai să lăsăm ca să fie liniște. Aveți un autocar în Turcia. Turcălei n-avem treabă. Treci la Cratiță. Vreau să-i trimitem la Cratiță. Trimitem înapoi. Stică! Hai coace! Dă-te aici că e frig acolo, Eren! Vino leacă, scoa! Lângă motor, că dă căzut! Hai dați-o, lasă, că e din Turcia, lasă, Locația Vama Sires Suceava. Da, nu știu, zic așa, știi? Bă, trece ăsta, trece ăla, eu zic ca să mai lăsăm să treacă. Ăștia mici, nu copii. Hai, hai! Dă-te țără. Hai, stai un pic mai în față! Te-i băga rău acolo! Gata! Bravo, du-te! Aveți grijă! Vă-ți dau autocare, nu? Acum, nu mai! Eu cred că e Ucraina! Gata, gata! Dați-mi deoparte ăstea ca Haideți. Holiday, nu? A, de ce nu? Hai, și acolo sunt copii și bătrâni și de aia. Nu-i nimic, ai gol aici să se zărate. Oprească în vamă, să se oprească în vamă. Uite aici. Să pui ceva Doar nu-i prima asta.
mai încercat. În Germania? Dar noi cum în Germania, frate, noi ieșim 2 zile la toare. La noi gândesc că am ieșit singur. 3 zile la rând, la noi gândesc că am ieșit singur. Căzac are 6 tractoare în grad, noi ieșim niciunul. Ghițul Leonte are 4, noi ieșim niciunul. Hai, ăștia la alții mici, cu nu mai poate bine. Da, păi tu, la toți le bine, frate. Dacă le bine la toți, eu am 4 zile. Tu la fel și eu. Tot atâta și eu. Și am mers, mi-am luat amendă și la Botoșani, iar în Suceava zilii trecute m-a luat un jandarm, a văzut numeri de Botoșani. Toți eram parcați în linii, fix pe mine m-au găsit. Erau numeri de Botoșani, cum zici? Ce caut eu la protestul din Suceava dacă ești de Botoșani, nu? Unii, hai, lasă-mă, aia din are timp să slăbească aici când stai. E gras, ei. Dar nu ce faci, ce faceți? Ce faceți? Ce mai mult? Care-i treaba voastră? Încotro? Păi nu, băi, Lucică, dă o treabă, stă și înghețăm ca proști ori. Dar ce se întâmplă dacă închidem și să vedem și noi paguba lor? Păi nu? Noi nu avem pac? Nu se poate. Asta e și din miată. Lasă-mă, îi se întoarcă înapoi la Craiova. Unii se duc? Și acolo lăsăm să treacă din 100 de ori pe Craiova. Să-l tragem din barbă. Să o soaca dacă vine Zelenski. Și noi de mâini și trimiteam în vacanță. Cam aici de 4 zile și mi vin și fac aici. Bine și am atras ură împotriva noastră, da, băiacu? Acum, groază. Șoc și groază. Da, ne-am dat de mâncare și casă. Faceți locul, bine? Faceți locul. Dă-ți mai mult. Mai stai, carcă ăsta. Mai dau un Nu am niciun moderator pe live. Te-a pus ăla mai în față, hai! Ia uite băieții. Merțane, nicio treabă. Fermierii noștri stau și mor de foame. Ei cu merțanul forțează, împing oamenii. Nicio treabă. Ia uite. Să vă zic pe jos de la pod. Da. Lăsați fiecare să-și pună părerea. Dacă asta crede. Dați distribuire mai departe, tap-tapuri. Unitate. Nu mai consumăm, nu pe... Distribuiți mai departe, să da restricții. Are microfon, dați-vă mai în spate. Frate, ce lăsați mașinile astea? Este intervenție specială cu vaguli și... Dar noi am venit aici, noi bate, vă ce un mod, este un stradă de viață de treabă din interne, da? Când nu fac carierul de interne, când nu fac, nu pot deranja niciodată, așa nu pot lăsați nici pe noi să ne facem treaba. Cum ați cerut dumneavoastră, drept așa vreți să interăm pe noi, da? Nu avem, pe noi nu ne înțelege nimeni de atâtea zile. Domnule, pe noi nu ne înțelege nimeni de atâtea zile. Dați mașinile astea să treacă. Dați tot. Tot trec, mă. Stăm acasă. Mai bine stăm acasă. Dați follow la cont. O să închid live-ul ăsta și eu să mai intru încă o dată pe live. Vom adresa nicio afirmație.
Dați-mi follow la cont, mă duc încarc un pic telefonul și revin. În 15 minute revin pe live. 15 minute și revin pe live pe TikTok. Încarc telefonul. Nu eu nu sunt nimeni aici. Nu, dar auzi, leacă. Să se treacă ăștia care au venit băgat aici? Opriți un pic. Trec ăștia și eu mă duc acum în mamă, da? Eu mă duc în mamă. Ok, dar mereu și noi dacă vrei. Hai să mergem acolo toți. Mă duc acum. Dați follow la cont, 15 minute sunt înapoi. Merg la mașină, 15 minute sunt înapoi pe live. Dați-mi un 15 minute.